Da, bun venit pe Brawl Stars, noul update. Cu toții știți că se bagă un nou event, post, deci trebuie să fac până la până aici o să mai am un pic și la 1000 l-avem Brawlerul nou gratis tu. O să vedem dacă o să putem până la 1000 de trofee. E foarte mult la 10.000 de trofee. Bun, da. Și apropo, prieteni, aș vrea să vă spun că mi-a picat ieri un brawler care se numește Pen. Uitați-o pe Pen. O să încercăm în episodul de astăzi pe Pen. Ok, băi, haideți să mai stăm la discuții. Și haideți să începem. Hai să vedem. Hai că să jucăm. Și aproape nu și Brawler un pic după ce știu. Dar ok. Vedem. Ok. Haideți să spargem din astea. Ok. Haideți să spargem. Aoleu, prietene. Aoleu, prietene. Să sugem la asta. Aoleu, m-am atâțit. Dar oricum, nu trofee, nu? Am 100. 0, ce? Ok, stă să punem aici. Deci, și vă mulțumesc pentru toată susținerea de la ultimul episod de Brawl Stars. Începem să postăm Brawl Stars mai bun, adică mai multe episoade de Brawl Stars în post. Dar cred că va putea mici astăzi, cine știe, astăzi sau mâine. Vedem noi. Cred că astăzi, pentru că eu dau dacă tot vedeți. Eu o să am timp, chiar dacă e ora 10, o să am timp să postez. O să postez episoadele pe canal. Ok. Și apropo, vreau să încercăm noul Brawler pe nume Stu. Pentru că e bine că s-a lansat ieri update-ul, nu? Da, s-a lansat ieri update-ul, deci... Aoleu! Ce? Aoleu, ce am dat! Dar lasă că facem un noi meciuri, nu sunt noi. Ok. Și vă mulțumesc că facem foarte multe episoade de Brawl Stars. Și aș vrea să vă mulțumesc cu toată susținerea. Uite-l bă pe colonelule. Ai! I-a dat. Wow, uite-o pe colet. Uite-o bă pe colet. Aoleu. Hai să-i dăm la asta. Nu știu, sunt prea curios să-mi place Brawler, deci mie-mi place Brawler, că eu nu sunt aici. Eu nu am șanse la gadget-uri, eu nu fac gadget-uri. Nu sunt fotografii de gadget-uri, din ăstea. Aoleu, sistemul e cam dă-mi bată. Lasă-mă, gata, am plecat, prieteni. Gata, am plecat. L-am omorât pe colonel. Gata, l-am omorât pe colonel. Dacă vrei să putem și cu el. Ok, am spus să încep Brawler. Dar nu știu când am spus asta. Așa, bun.
finul Brawler. Uitați aici, tu. Bă, ce de Brawler. Ia să încercăm. Așa. Așa. Uitați, chiar aici avem Brawler-ul. E și un skin dacă nu vă eu sunt. Mamă, cum dă ultimata, bă. Uite cum mi se sparge viața. Bă, da, Brawler-ul ăsta merită, bă, bă. Stai să... Ok, mamă, băi, dar ăsta merită, ăsta merită să luăm, dar nu avem. Și am aflat când iei acest Brawler, e un fel de o animație, nu vedeți voi, că da, se vede. Ok. Deci. Da, deci. Ok, ia să jucăm, bă, știu cu altceva, bă, știu, bunul. Vedem cu Luca. Acum e ce colonelul? Bă, nu știu. Showdown. Bă, da, am înțeles că Brawl Pass-ul se va scotea definitiv. Nu va mai veni sezonul 6. Asta am înțeles, am văzut că e un fel de sezon. Dar nu prea știți, nu prea știm noi, Ăștia de la Supercell vor să scoată, adică, da, știți cu toții despre ce vreau să spun. Că vrea să scoată Brawl Pass-ul. Deci, nu m-am așteptat la asta, dar ce să faci, frate? Că după Brawl Pass-ul venea beta. Deci, da, gata. Nu mai gata. Cu atâtea sezoane se scoată ăștia de la Brawl Stars. Și nu aș vrea să se facă față. Că gata, prea mult Brawl Pass. Ce vrei să vină sezonul 10? Aoleu, ce faci? Băi! Ok. Ok, băi, cam tot a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, dați-mi și mie, dați acolo un episod. Bye, bye!